Deci trebuie să vă arăt ceva ce o să vă dea pe spate. Dacă mai țineți minte, acum vreo două luni, cei de la OpenAI au lansat un robot, un AI, un Artificial Intelligence, care creează imagini de la zero. Și vă povesteam de astea în unul din episoadele mele. Robotul este foarte simplu, adică, mă rog, programul este foarte simplu, intri la ei pe site, îți faci un cont și generezi imagini care n-au mai fost generate niciodată. Imagini cu totul noi, imagini nemai văzute, chestii pe care acest robot le generează. Și eu, de exemplu, am pus aici, uite, cina cea de taină cu extraterestri în 4K. Și poți să generezi chestii, uite, ce vrei tu. De exemplu, am generat aici, uite, un pinguin în Antarctica care mâncă o șaorma. Și AI-ul a generat aceste imagini pentru mine. Din nou, imagini care nu există. A luat aceste imagini dintr-o multitudine de alte poze și imagini de pe net și a creat ceva cu totul nou și unic. Uite, de exemplu, aici am pus, dacă mai țineți minte, în clipul pe care l-am făcut, Las Vegas, rainy, moody, man with umbrella, fotografia cu lentilă de 50 de milimetri, realistic. Bum, și mi-a dat imaginea astea. Dar nu asta voiam să vă arăt, pentru că ăsta este unul din proiectele celor de la OpenAI. Ei, săptămâna trecută, oamenii ăștia au venit cu ceva și mai și au lansat ceea ce ei numesc ChatGPT. Ăsta este un chatbot. Un chatbot bazat pe inteligență artificială. Și nu este orice fel de chatbot, este cel mai avansat chatbot care există și cu care poți să faci niște chestii care o să vă uimească. Hai să vă arăt ce puteți să faceți cu acest chatbot. De o să rămâneți mască, pentru că eu sigur am rămas. Să începem așa mai ușurel. Hai să spunem, de exemplu, să ne explice fizică cuantică. El nu știe românește, doar ca să ne înțelegem. Hai să ne întrebăm. Vorbești românește? Da, eu vorbesc românește, sunt... Oh, ce tare! Și sunt capabil să comunic mai multe limbi, inclusiv în românește. Poți să te ajut cu orice întrebare ai. Sau să discutăm despre orice subiect te interesează. Băi, ești nebun, ok. Păi fii atent atunci. Explică-mi fizica cuantică. Explică-mi fizica cuantică. Fizica cuantică este ramura fizicii care se ocupă cu studiul comportamentului și proprietăților particulelor elementare. Îmi explică fizică cuantică în momentul ăsta. Până acum să spunem că totul este ok. Dar hai să mergem un pic mai greu. Chatbotul ăsta poate să creeze pentru tine chestii de la zero. De exemplu, scriem un post, un articol, top 5 locuri de vizitat în Spania. Da, un articol despre top 5 locuri de vizitat în Spania. 1. Uite, Barcelona, această vibrantă metropolă pe coasta mediterană este cunoscută pentru arhitectura sa modernă, mâncarea delicioasă, plajele minunate și stilul de viață relaxant. Dude, what? Cum poți să faci asta de la zero? Și îmi face și o mică descriere la fiecare locație. Deci, 1. Barcelona. Și mi-a pus-o și pe primul loc. Ceea ce și place mie, Barcelona, locul meu preferat. 2. Madrid, capitala Spaniei. Este un oraș plin de viață și cu o energie contagioasă. What? Adică, what? Deci, atent, nu le ia. Astea nu sunt copy-paste-uri din articole care deja există. Nu, astea sunt chestii total noi. Deci, AI-ul ăsta inventează chestii total noi și ți le scrie aici, uite. Ceva ce nu există. E un post de blog. Cât de ușor este mai nou să faci o postare pe un blog? De travel, de cooking. Scrie-mi o rețetă, inventează-mi o rețetă. Opa, network error. Hai să luăm altfel. Să zicem că ești la școală și vrei să-ți scrii un eseu. Ai nevoie să scrii un eseu pentru școală, da? Scriem un eseu scurt de 500 de cuvinte despre revoluția industrială. Uite, revoluția industrială a avut loc în Europa și America de Nord în secolul un eseu despre revoluția industrială de 500 de cuvinte. Da, a devenit super ușor în momentul de față să fii la școală. A devenit brusc foarte simplu să fii copywriter, a devenit brusc foarte simplu să fii jurnalist de travel, de cooking, de... Ia uite. Deci chatbotul ăsta îți poate crea de la zero, uite, un eseu de 500 de cuvinte despre revoluția industrială. Așa, random.
Și are super, adică nici măcar nu e gibberish, adică are super sens. Nu sunt scrise total de amoacă, adică nu sunt, uite, au o cursivitate, zici că a fost scris de un om, adică nu e o mare diferență. Iar ne-am dat eroare. Mă rog, ați înțeles, nu știu de ce îmi dă eroare. Adică, mă rog, știu de ce îmi dă eroare, pentru că au foarte mulți clienți. Aparent au strâns 1 milion de useri în 5 zile de când au lansat chatbotul ăsta. 1 milion de useri în 5 zile. WhatsApp a avut nevoie de 2 ani să ajungă la 1 milion de utilizatori. Deci atât de revoluționară este tehnologia asta. Dar bun, hai să vă dau pe spate și mai și. Deci am scris eseuri până acum, da? L-am rugat să ne explice ce înseamnă chestii complicate, de exemplu fizica cuantică și așa mai departe. L-am pus să ne scrie un blog post despre top 5 lucruri de vizitat în Spania și a făcut-o, ceea ce mi se pare ireal. Dar să facem o chestie total diferită. Fiam aici. Scriem cod HTML și CSS pentru un website de călătorii. Punct, include și imagini. Bum. Și scrie cod pentru un site de călătorii. Opa, nu, stai pic. O să-mi explic acum. Scrie cod. A, uite, următor exemplu. Bum. S-a apucat să-mi scrie cod pentru un site. Uite. Uite cum... Background-ul, culoarea, fontul... Hai să dăm copy, că poate sunt de eroare și o să am nevoie să copiez, să vedem ce ați făcut. Textul... A pus și padding... Acum nu știu eu programare foarte mult, am așa gen noțiuni de bază, dar uite. Uite cât de repede îți scrie un site. De la zero. Copy text, să nu... Uite, destination, destinații populare, website de călătorii, Paris, New York, Roma. Dude, mi se pare ireală chestia asta, deci, no, network error. Îmi dă eroare, dar mai devreme am mai făcut fix același lucru și mi-a scris codul ăsta, unde este codul aici, cod pe care l-am băgat aici în Visual Studio și mi-a dat, uite, ăsta este codul pe care mi l-a scris mai devreme acest AI. Mai devreme când n-a dat eroare. Și l-am copiat în Visual Studio Code. Și mi-a dat acest mic site. Un site făcut, din nou, un website făcut de la zero de un robot. Și a băgat inclusiv niște imagini pe care eu nu le am în calculator. A trebuit să le am în root folder, da, ca să mi le pună pe site. Dar nu le am în root folder. Ia unde este root folder-ul. Uite-l aici. Nu le am în root folder, dar hai să le punem în root folder. Fii atent, am aici Grand Canyon JPG, Santorini JPG și Serengeti JPG. Na bun, hai să creăm niște imagini cu Dali. Hă? Deci ce ne trebuie? Ne trebuie așa, Santorini odată. Fii atent aici, hai să vedem. Santorini, oil painting, sunset. Hă? Merge? Virgulă. Hai să vedem. Bum. Santorini Oil Painting Sunset, da? Deci generăm niște imagini cu AI și le punem într-un site generat de AI. Ești nebun? Asta îmi place. Asta mi place. Bun, dăm download. O copiem în folderul root. O redenumim santorini.jpg. Change it. Bun. Hai să vedem. A luat. Dacă intrăm acum în Visual Studio Code. Aaa, ce ai făcut, Bobiță? Uite, a luat-o. A luat imaginea. Bun. Santorini. Hai să mai vedem ceva. Grand Canyon JPEG. Hai să-i zicem lui Dali să ne facă și Grand Canyon. Grand Canyon. Grand Canyon. Futuristic. Realistic. Plain. Nu știu, ce o să zic? O să zic că shot from plane sau o să mi arate și un avion? Hai că-s curios. Ok, weird. Dar nu e realistic asta. Deci, da, mă rog, uite, o să punem pe asta. Download.
root folder, o redenumim .jg. Da, vreau să o redenumesc. Și intrăm în Visual Studio Code și boom, The Grand Canyon, Santorini și mai avem Serengeti National Park. Ia să facem și pe asta. Serengeti, Tanzania, Realistic Animals, nu, Lion. Mamă, ce obosit e leu ăsta să era cu el. Uite, imaginea asta. Again, ea nu există. A fost generată, mă rog, leu ăsta are o față cam bușită, săracul de el, ce nas are. Dar anyway, nu contează. E făcută de un AI. Yes. Și boom, o avem, a trebuit să o avem aici. Serengeti, băi, băi, nu Serengeti, măi. Serengeti se numește. Cats, a apărut, ia uite aici. Păi, un website creat de un AI. Again, ca să ne înțelegem ce înseamnă asta. În cazul în care nu realizați ce s-a întâmplat aici, tocmai am creat un website. De fapt, tocmai am dat comandă să se creeze un website de la zero, să se creeze cod și acest AI a creat efectiv un website de la zero. De asta mi se pare incredibil. Și dacă vi se pare cumva gen ok, dar este un site, e un site basic, nu știu câți dintre voi care vă uitați la clipul ăsta știți să faceți să creați un site basic în cod HTML. Nu știu cât știți. Eu sigur nu știu, adică îți fac un site basic, dar nu o să-mi ia 30 de secunde cât i-a luat lui ChatGPT. Mi se pare ireal. Și ok, poate este super basic astăzi. Suntem în 2022 și este super basic. Dar gândiți-vă cum arătau website-urile în anii 90. Gândiți-vă cum a evoluat tehnologia de acum, nu știu, 10-20 de ani. Acum gândiți-vă de asemenea dacă astăzi avem un chatbot care îți creează cod de la zero, ce o să se întâmple peste 10-20 de ani? O să fie ireal. Chestiile pe care le mai poate face acest chatbot, în cazul în care vă întrebați, sunt multiple. Deci ce mai poate să facă, de exemplu, poți să-i dai un text. Și din textul respectiv, el, de exemplu, analizează, poți să-i dai o carte. Dacă îi dai copy-paste la o carte, el învață cartea și îți pune întrebări din cartea respectivă. Înțelegi? Ce a făcut John când Maria a intrat în cameră? Știi? Îți pune întrebări, efectiv. Te ascultă. Te ascultă la română. What? Deci poți să faci inclusiv chestia asta. Again, gândiți-vă puțin ce înseamnă treaba asta. Dacă așa de ușor este să scrii un articol basic, ok, dar un articol pe un blog. Este super, așa de super simplu să-l scrii. Imaginați-vă ce înseamnă asta, cât de disruptivă este această tehnologie. Și da, întrebarea firească vine, ok, dar ce o să se întâmple cu programatorii peste 10 ani? Ce o să se întâmple cu copywriterii peste 10 ani? Cine o să mai scrie articolele astea pe bloguri? Cine o să mai scrie? Probabil AI-ul. Pentru că o să le scrie mult mai repede, o să le scrie tot timpul corect gramatical, o să le scrie fără să ceară apă, fără să ceară mâncare, fără să ceară salariu și nu e de mirare că ChatGPT ăsta a strâns 1 milion de useri în 5 zile. Oamenii sunt cu adevărat interesați de ceea ce poate să facă. O să vă las în descriere un link dacă vreți să-l frunzăriți și voi, să-i puneți întrebări, să-i dați lucruri să facă, să-l puneți să vă asculte la română. Dar hai să mai încercăm o chestie, ultima chestie pe care vreau să o încerc cu ChatGPT, este vreau să îl rog să îmi scrie un scenariu. Un scenariu de teatru romantic. Bine, aș putea încerca să scriu un scenariu de teatru romantic. Acesta ar putea fi un scenariu scurt, deoarece am acces la informații suplimentare. Deci nu am acces la informații suplimentare despre ceea ce îți dorește în mod specific. Scenariul se numește Întâlnire la cafenea. Actul 1. Frate, ai nebunit, scena 1. O cafenea aglomerată, Maria și David sunt așezați la o masă, în fața lor se află o farfurie cu prăjituri și cești de cafea. What? Este după amiază târziu și soarele începe să se apună. David, ce bună e cafeaua asta, mă simt de parcă aș fi în paradis. Eu nu vine să cred că se întâmplă chestia asta. Deci ăsta scrie un scenariu de teatru în fața mea, este ireal. David, privind-o cu dragoste, ești întotdeauna atât de pozitivă. Maria, îmi place asta la tine.
pat! Maria zâmbind timid, mulțumesc, David. Îmi face plăcere să fiu alături de tine, David, apucând-o de mână. Știi, Maria, îmi doresc să fim împreună pentru totdeauna. Te iubesc atât de mult. Oh my God, nu cred. Iar network error. Dar oricum, bă, a scris un scenariu de teatru. Hai să ne oprim puțin să asimilăm ceea ce se întâmplă în fața noastră. Este incredibil. Absolut incredibil. Absolut ireal. Scriem un articol despre noul Ford Fiesta. Dacă ești, de exemplu, un jurnalist de, da, auto, dacă ești Giurgia și Bratu, ia, ce scrie acolo? Uite, Ford Fiesta este un model automobil compact produs de Ford Motor Company. Noul Ford Fiesta a fost lansat pe piață în 2017. Noul Ford Fiesta vine cu o serie de caracteristici. Bă, adică inclusiv limbajul este limbaj de jurnaliști auto. Infotainment Sync 3, care oferă acces la diverse aplicații și funcții precum navigarea prin satelit, muzică și apeluri. Na, vrei un articol despre Fordul Fiesta cel nou? Ia, uite, ți l-o scris. Și again, este ceva ce nu există. Adică nu poți să invoce nimeni că ai copiat articolul lui sau a ei de pe undeva. Pentru că ăsta este un articol generat de la zero. Este total nou, total unic. Network error, again. Ați înțeles ideea? Ați înțeles ce se poate face mai nou cu chestia asta? Ați înțeles cât de disruptivă este tehnologia asta? Și ați înțeles încotro ne îndreptăm? Și cel mai important, ați înțeles ce cariere să nu urmați în viitor? Foarte important, ce cariere să nu urmați în viitor. Orientați-vă către niște cariere care vor fi totuși utile în viitor. Pentru că, na, să fii copywriter, scriitor sau... Da. Da, asta a fost clipul. Mulțumim sponsorilor canalului care fac posibil acest tip de content și vouă, când așteptați cu un like și un coment la fiecare episod. Ăsta a fost clipul. Nu vă mai abonați, că oricum nu mai contează, știți și voi, dar măcar să aveți o zi excelentă oriunde v-ați aflat, mă. După pahașul. Pa!